Bună! Bună, bine ați venit la Învinge Tava. Bună, Joe! Bună, Alex! Învinge Tava este podcastul în care vă povestim cât de mult ne place nouă să gătim, în speranța că se ia și altora. Da, și mai ales că e ușor să gătești acasă și e foarte plăcut și este mega enjoyable și poți să te relaxezi făcând asta. Și poți să-i faci pe alții fericiți. Da, mai ales. People pleasers like us. Da, ne place să gătim. Da. În episodul de astăzi vorbim despre ceva mai prozaic, respectiv despre bani. Pentru că... Suntem foarte serioși în episodul de astăzi. Da, adică încercăm să fie și fun, dar va fi despre un subiect serios, pentru că nu prea poți să desparți discuția despre mâncare de discuția despre bani, mai ales zilele acestea când ne așteaptă niște scumpiri. Da, din păcate, da, scumpirea curentului, plus scumpirea benzinei, plus creșterea cotei de TVA să aducă niște scumpiri serioase. Da, se așteaptă cel puțin 10% sau eu mai am mult. auzit undeva spre 30% real la prețul de retail. Da, ceea ce ne va afecta pe toți, indiferent câți bani ai, faptul că absolut, ai un buget... 30% în plus e o sumă pentru toată lumea, nu... Și atunci ne-am gândit să vorbim despre ceva ce oricum era pe agenda noastră pentru sezonul ăsta, pentru că e un lucru despre care noi vorbim destul de mult. Absolut. De unde iei ceva care este mai ieftin decât în altă parte, ce este în ofertă nu știu unde, adică sunt niște discuții recurente la noi. De ce să faci asta? Adică pur și simplu nu este zgârcenie, ci pur și simplu este being smart with your money. Da, de ce să dai mai mult decât e nevoie? Decât trebuie, exact. Adică, da. Și atunci, de aici începem. Și oricum e episodul lui Joe, pentru că dacă dai un search pe net și încerci să vezi de unde poți să salvezi bani atunci când gătești, primul lucru care este în rezultate este meal planning. Meal planning, care este, cum se zice, my middle name. Specialitatea lui Joe. Pentru că, principiul cine ne urmărește în podcast știe și newsletter-ul, dar pentru cine nu știe, eu trimit de 4 ani un newsletter cu un plan de mese săptămânal, care încearcă să țină totul, și efortul și cheltuielile într-o limită rezonabilă. Sigur, rezonabil înseamnă lucruri diferite pentru oameni diferiți, dar dacă te uiți pe meniu și îți surâde ce scrie acolo și se potrivește cu gusturile tale, probabil că te vei regăsi și în... O să fii mulțumit la final. Asta e unul dintre feedback-urile constante. E foarte simplu. Nici măcar nu e așa rocket science. Pur și simplu, dacă îți plănuiești cumpărăturile, poți să te duci și să cumperi dintr-un punct X, ori fie el de la supermarket, ori de la piață, ori de oriunde te duce, cumperi pentru o săptămână și e mult mai simplu să-ți dozezi cheltuielile așa. Da, pentru că lucrul pe care îl făceam și înainte să fac meal planning era, mă duceam și cumpăram cu pofta, adică nu doar că făceam greșeala aia să mă duc nemâncată la supermarket și să cumpăr... Ți-am povestit de cele 2 scăricele atât pe care le-am cumpărat? Nu? 2 scăricele? Da, deci aveam pofte de coaste. Dar mi-era foarte foame când m-am dus la cumpărături și m-am dus la supermarket și aveau... deci niște scăricele superbe, enorme, superbe, și am cumpărat 2, a trebuit să congelez una jumate pentru că jumătate mi-ajungea. Dar am congelat una și jumătate și a fost ok. E greu să iei decizii raționale atunci când ești copleșit de sentimentele astea foarte puternice. Pressure. Da, under pressure-ul foamei. Exact. De exemplu, oare mi-ajunge. Și lucru pe care mi se întâmpla foarte des și pe care, cu toți ne luptăm cu asta. Cumperi pentru persoana care vrei să fii, nu pentru persoana care ești. Cumperi foarte multe salate și legume și așa, și ele mor în frigider 3 săptămâni mai târziu, pentru că tu de fapt n-aveai niciun plan real cu ele. De salată. Nu, voiai să trăiești sănătos. Da, vrei să crezi că ești o persoană care mănâncă salată, dar nu mănânci neapărat salată. Pe când dacă îți faci un plan, știi cam ce o să gătești, cam ce-ți trebuie pentru asta, și apoi poți să te ții sau nu de el, dar în orice caz nu ai cumpărat lucruri care n-au niciun scop. Că asta e pericolul cel mai mare de a cheltui aiurea. Cumperi lucruri doar pentru că îți fac ochiul, că e frumos la piață, iei 5 kg de roșii, când o să mănânci tu singur 5 kg de roșii, știi? Sau
magazinul de proximitate care întotdeauna are prețuri mai mari decât magazinul un supermarket sau la piață. Pur și simplu, dacă nu îți faci un plan ce o să mănânc săptămâna viitoare, te duci până la magazinul de lângă și cumperi 2-3 chestii, faci un fel de mâncare care te ține de obicei o zi sau două și după aceea trebuie să te mai duci din nou. Dacă faci un calcul la final, o să ieși mai prost decât, financiar vorbind, decât dacă ai fi cumpărat de la un magazin mare sau de la piață. E atât de simplu. Plus că orice intrare într-un supermarket fără o listă și uneori chiar și cu listă. Asta este... Exponențial atrage alte cheltuieli. Pentru simplu fapt că vezi lucruri și ți-e poftă și nu vrei să-ți refuzi sau zici, uite ce ieftină chestia asta, nu contează că n-am niciun plan cu ea, las că o bag în congelator. Și apoi de obicei ajunge, o punem într-o caserolă ca să o aruncăm din caserolă mai târziu. Da. Și atunci planificarea asta nu funcționează pentru oricine, evident. Sunt oameni care nativ sunt foarte buni să gătească intuitiv și să se uite în dulap și în frigider și să le iasă imediat ceva, dar eu nu sunt așa. Dar nu cred că are legătură cu asta, că pur și simplu dacă nu ai plănuit la un moment dat și nu ai în dulap ceea ce îți trebuie pentru a face ceva de mâncare, adică eu, de exemplu, am tot timpul ceva în dulap cu care să fac cel puțin 2 sau 3 feluri de mâncare. Unul este humusul, am tot timpul năut și... Tahini. Tahini. Da, exact, tahini, negru, nenegru. Și pe locul 2 sunt pastele. Deci că te mănânci paste. De niște paste întotdeauna ne descurcăm. Adică... La mine sunt conserve de fasole și tonul. Eu nu mănânc paste. Mie nu-mi place tonul la conservă extraordinar, dar... Da. Important e să știi ce-ți place ție și să ai pentru tine. Da. Nu-ți place tonul, dar tuna melt. Ăla îmi place. Vezi? Dar nu, adică... Nu e un staple, da. Nu l-aș integra așa de repede, fără... Nu, la mine este. Fără să mă gândesc că băgăm un ton. Da, și ne-am gândit să punem așa, să facem o listă cu lucrurile pe care le facem noi. Nu vă imaginați că ne e 100% sau că, absolut deloc, sau că suntem niște campioni ai economisirii, dar cu siguranță pentru că știm să gătim, pentru că gătim constant și pentru că ne-am gândit mult la de ce facem cum facem. Exact. Da, avem niște practici care sunt mai bune decât ale celor mai mulți oameni. Cred, sper. În orice caz, dacă știți deja ce vă povestim foarte bine, kudos to you, dacă nu, you're welcome. Da. Ca român. Am renunțat la ideea de a vorbi. De mult. De mult, nici nu mai încercam. Din când mă simt vinovată și apoi... Eu nu m-am simțit niciodată. Alex, tu de la cine ai învățat să... Gătesc economicos? Da, așa, rezonabil. Cred că a fost o chestie din familie, sincer. Adică noi suntem și copii anilor 80, am prins și regimul dinainte, dar tatăl meu e de undeva de pe lângă Urziceni, de la țară, și eu pe acolo am copilărit cu mătușa mea, cu mama Eleana, și din când în când era o zi în care se tăia o găină. Știu că sună creepy, așa, dar așa era. Așa e viața, așa în ziua de azi. Și alea de la supermarket tot sunt tăiate de cineva. Și se tăia găină și știam că o să avem 4 feluri de mâncare. Deci... Care? Supă, pilaf, ostropel și pui prăjit. Dintr-o găină. Dintr-o singură găină. Da. Deci se sacrifica găina, se lua, se tăia în bucăți, se separa spatele, pieptul, pulpele, aripile, se fierbeau, pentru că trebuie să ține minte, e o găină de țară. Dacă iei o găină de țară și te-ai pus să o prăjești, fără să o fierbi înainte, o să te chinui un pic. Textura cărnii este diferită decât puiul de supermarket, da. 100%. E că e mult mai ațoasă pentru că... Și se scotea carnea din zeamă, se păstrau pulpele, spatele, pieptul, aripile se dădeau la o parte, în zeamă, jumătate se împărțea zeama în jumătate. Ceva ce numim stoc astăzi. Da, exact.
Mama Elena nu știa de stoc. Nu, dar zicea zeamă. Și în jumătate de zeamă se puneau legume și se făcea o supă, se completa cu apă, se făcea o supă cu niște tăiție de casă, ceva extraordinar. Ușor gălbui așa. Extraordinar. Da. Cu cealaltă jumătate din supă se făcea pilaful cu legume călite și cu orezul se punea supa, ceva extraordinar. Pulpele se tăiau în superioare și inferioare, ieșeau 3 porții, eu că eram mai mic și eram în creștere, primeam 2 inferioare, ei primeau câte una superioară și cu niște cartofi prăjiți, muștei de usturoi înghit în sec. Deci, da, pui prăjit. Ceva pui prăjit în ceaun, ceva extraordinar și cu restul se tăiau în bucățele medii, așa, cu sos de roșii, cu usturoi, se făcea un ostropel extraordinar. Mâncam aproape o săptămână dintr-o găină. Deci o găină ne ajungea o săptămână. Știu că și la tine se făcea ceva de genul ăsta. Adică nu cred că era o chestie de sărăcie. Cred că pur și simplu oamenii erau mai cumpătați cumva pe vremea aia. Nici nu era tot acest convenience să chemi livratorul, exact. Te duci la colț. Adică noi trăim în București. E și pentru toată lumea în orașele mari, la fiecare colț de stradă e un loc exact, de unde poți să cumperi un pui. Pe când îl crești tu... Dar nu-ți vine așa să mănânci în fiecare zi câte un pui. Nu. Nici nu ți ajung. N-ai o curte destul de mare încât să crești atâția pui să îi mănânci în fiecare zi? Noi n-aveam pui, n-am avut niciodată. Am avut rațe odată și s-a întâmplat o nenorocire și de atunci bunica mea n-a mai vrut să mai aibă pui și niciun fel de animale. Mă rog, aveam câine și pisică ca toți oamenii normali, dar și ea făcea, bunica mea era născută în 1919 și a fost fiica cea mai mare din 9 frați și a prins toată sărăcia pe care vă puteți imagina, foametea din anii 30, au murit 2 surori, al doilea război mondial, adică a trecut săraca, a avut o viață foarte grea până când am ajuns noi în viața ei, singurii ei nepoți, și nu-i plăcea să gătească, nu-i plăcea să facă nimic, dar făcea pentru că asta era datoria ei să hrănească familia. Asta cu ce ne place și ce nu ne place, mai ales pe vremurile alea. Fiecare își făcea treaba și ea făcea foarte eficient. Toate aceste guru în productivity iar aveam de la bunicile noastre, da. De la ea și de la bunicile noastre. De exemplu, una dintre mesele noastre preferate, și întotdeauna o masă de prânz, nu se mânca seara așa ceva, era că făcea o mămăligă și în ceaun, după ce răsturna mămăliga, făcea o mămăligă de aia tare, nu o tăia cu ața, ea nu făcea chestii de-astea, că era de la oraș, dar era o mămăligă care stătea singură, nu ca astea pe care le fac eu, care ți se întind pe toată masa, și în acel ceaun punea lapte, pe care îl dădea în clocot, și ăsta era felul principal, lapte fierbinte cu sare și cu bucățile de mămăligă. Felul principal era mămăligă cu brânză și smântână, dacă era. Un mebese cinstit. Smântâna era mai rară în anii 80, dar un ou ochi deasupra mergea foarte bine. Îmi plac, mi-aduc aminte. Și mai făcea o treabă pe care nu o făcea tot timpul. De ce? Pentru că nu avea zahăr tot timpul, că zahărul se găsea greu. Ea făcea mămăligă clasică, adică nu cum fac eu cu mămăligă de 3 minute, amesteci tot în 3 minute ai mămăligă. Nu, ea făcea cu făină de mălai de la moară. Asta înseamnă că mai întâi fierbea jumătate din mălai și apoi, după ce dădea la clocot... asta e o tehnică. Exemplu, la mine la țară... Tu știi să faci mămăligă cum trebuie, dar nu se făcea așa. Deci nu se făcea, la mine se numea, adică după aia am aflat, se numea mămăligă răscoaptă. Deci se fierbe jumătate din cantitatea de mălai și după care se mai adaugă mălai. Așa. La mine la țară se făcea cu toată cantitatea de mălai odată, se fierbea, dar se fierbea la foc mic și mult timp. Și amestecai la ea și amestecai, nu se mai adăuga mălai, era o chestie din ochi, punea bunica mea tot timpul. Din ochi,
Aha, gata, iese mămăligă excelentă. Și așa ieșea, adică de fiecare dată era potrivit. Îi iese mămăliga fără... Eu trebuie să folosesc cântarul și lui iese din ochi. Din ochi iese mămăliga fix. Eu n-am făcut niciodată mămăligă cântărită, niciodată. Eu atâta. Nu e o chestie de putut, ci pur și simplu cred că e o chestie de obișnuință. Da, te obișnuiești. Dar am aruncat multe mămăligi ca să ne înțelegem, mai că nu... Am înțeles, da. No, și ea făcea, deci fierbea această jumătate de mămăligă inițial. Și dacă, o fugăream să nu uite, avea și o poveste foarte cautionary tale, vă spun imediat despre de ce nu trebuie să facem asta foarte des. Și apoi scotea câteva linguri mari din acest telci, se numea telci, așa, în care punea zahăr. Și asta se răcea până când terminam noi de mâncat ciorba de lapte cu mămăligă și mămăliga cu brânză și de și ou. Și avea două linguri de telci din ăsta, în care mălaiul era foarte bine fiert și era cu puțin zahăr. Iar un fel de porridge. Ca un fel de porridge din fix asta era și ne spunea că nu putem să mâncăm. Și era foarte bun. Zahărul oricum era ceva foarte rar pe vremea aia. În afară de dulceață nu prea vedeam noi dulciuri. Și avea o poveste care nu știu dacă era adevărată sau era în linie cu toate poveștile fraților Grimm pe care le spunea, cu o fată de la ea din sat care tot timpul se ruga de maică sa să-i facă tel și maică sa nu voia și așa. Și într-o zi, și pentru că mama i-a murit, s-a dus și și-a făcut o oală mare de tel și a mâncat-o pe toată și după aia fost așa de stupidă poveste. Și după aia alerga prin sat și striga tăiața căcâi, că-i crăpa burta de la... Ața era răsfoara care era legată peste roche. Avea această poveste pe care ne spunea de fiecare dată când vă făcea terci, nu? Da. Dar... Ca să nu cere așa de fiecare dată. Exact, păi nu, era clar, dată. Deci nu. Și tot timpul zicea, am uitat să opresc. Da, probabil și pentru că nu voia să ne dea mămăligă de 3 feluri de mâncare. Dar era ceva ce părea că face așa fără niciun efort. Și care se făcea cu lucruri pe care le aveai deja în frigider. Adică aveai puțină brânză, aveai niște ouă și mălai avea toată lumea. Laptele era mai dificil, că eu am prins perioada aia cu stat de la 2 dimineața la coadă și lăsa sticla de lapte. Și eu am prins-o, dar la țară nu era valabil. Întotdeauna. Se dădea rație, adică trebuia să, dacă aveai vacă, trebuia să dai o parte din lapte la CAP, dar mai rămânea un pic. Român întotdeauna s-a descurcat. La noi nu era, că noi eram un fel de sat-oraș pe litoral unde nu exista decât o alimentară. Nu, la noi era sat. Da, și asta făcea, plus toate felurile ei de mâncare bazate pe fasole. Niciodată nu am... Adică nu am trăit experiența în care să nu ai 3 feluri de mâncare cu fasole deodată. Pentru că ea fierbea... De aici pasiunea ta pentru fasole. Da, cu ton de data asta. Toate lucrurile bune dintr-o traumă. Exact. Pentru că mie nu-mi plăcea ciorba de fasole, dar ea făcea ciorbă de fasole scăzută și, asta era ca terciu, trebuia să te rogi de ea, fasole bătută cu prăjală de ceapă. Da. Era ceva. Da, nu. Sau, întotdeauna făcea pereche felurile astea de mâncare. Gândiți-vă, ea era o femeie la pensie. Păi, la fasole, să știi, eu, de exemplu, nu fac fasole. Pentru că trebuie să stai, să o fierbi 2456 de ore și să o schimbi în 4329 de ape. Da. Pe bune, stau să... Da. Iar fasolea de la conservă nu mi se pare că... Nu e gustoasă, da. Nu e cea mai gustoasă. Cu ton merge, da. N-aș face fasole bătută din fasolea de la... Dar nu. Deci asta mi se pare un tracas foarte mare. Adică dacă tot te apuci să faci tot acest proces, plus că pe vremea aia trebuia să alegi fasolea, că nu era curată. Știu, eu o alegeam. Alegeai fasolea. Și pietricelele și fasolea cu găuri. Și, după aia o puneai la tras, după aia o puneai la fiert, după aia... Deci era un ritual. La tras să zici tu la înmăiat? Da. Că trage apă. Nu are sens. Așa, o pui la fiert, făceai o cantitate dacă tot te apuci de tot. Și bunica mea nu avea frigider, să ne înțelegem. Brânza se ținea în dulap. Deci nu avea frigider, nu avea nici televizor în anii 80. Și atunci, da, nu poți să faci o mâncare care trebuie să fie o mâncare care îți rezistă. De-aia nu trebuie să omora nici cu pilaful, că pilaful fermentează la temperaturi mari, făcea doar iarna. Și făcea această ciorbă de fasole cu roșii.
ceva groaznic, nu așa, dar fasolea scăzută era atât de bună că punea pasta de tomate în ea și era dulce așa de la pasta de tomate și fasolea bătută. Și cred că lecția pentru mine din ce am învățat de la aia e că poți să gătești mâncare foarte nutritivă și sățioasă și n-am menționat carne deloc până acum. Știu că voi sunteți mai mult cu carnea. E o chestie de ADN la mine. Adică și bunica mea făcea sunt sigur de asta, dar să știi că nici la noi nu se mânca. Adică eu chiar mă uit față de perioada aia. În perioada asta se consumă mult mai multă carne decât, pentru că nu era, pur și simplu, nu exista. Și era într-adevăr o sărbătoare când aveai un pui carne, sau când se găsea... Nu era așa, în fiecare zi mai facem o friptură. Nu. Și la noi mai era și peștele. Pentru că stăteam aproape de pescărie și când treceau pescarii dimineața ziceau dacă au ceva și aveam... Peștele în viața mea nu, cel puțin de exemplu când eram eu mic și copilăream pe la țară, adică înainte de... Eu am prins Revoluția în clasa 1 și am tot stat pe la țară on and off până la școală, dar două lucruri îmi lipseau când eram la țară. Totul ce era congelat, deci orice care trebuia ținut la rece nu se găsea și înghețat. Înghețată nu se găsea la țară niciodată. Deci pentru că nu aducea lumea, de-aia pește nu. Da, la noi venea peștele de... Era și foarte aproape de Baltă, da. Da, Balta fiind Marea Neagră, da. Noi chiar stăteam foarte aproape de pescărie și lumea te știe, te întreabă. Da, s-a băgat. Da, dar ce vreau să zic e că lecția pentru mine din felul în care gătea bunica mea era că poți să gătești foarte bine cu lucruri pe care le ai în cămară. Adică nu trebuie întotdeauna să te duci și să cumperi o tonă de... Adică să cumperi toate ingredientele. O cămară foarte bine aprovizionată. Deci am fost la Joe, am văzut cămara. Ai văzut cămara, acum nu mai... Absolut. Cel puțin 2 luni de zile poți să supraviețuiești din cămară. Deci cel puțin 2 luni, mai mult, da. Am o mică problemă, dar trecând pe lângă asta. Toți avem în casă lucruri. Unul din lucrurile pe care insist să le spun abonaților la newsletter este să se uite, dacă își fac singur meal plan-ul, să se uite mai întâi la ce au deja în cămară și în congelator și în frigider, pentru că toți cumpărăm chestii din care folosim 50 de grame... Și expiră la un moment dat. Da, exact. Folosim 50 de grame de chia sau de... nu știu, tu nu... Dar și dintr-un orez mai fancy sau ceva folosești și apoi te trezești că mai ai pe fundul nenumărate pungi tot felul de ingrediente. Da, și nu poți să folosești 5 feluri de orez într-o mâncare de orez pentru că fierb diferit. Exact. Iar la paste, la fel, pentru că sunt atâtea rețete absolut stupide care cer, deși pachetele de paste standard sunt de 500 de grame, sunt rețete care cer 400 de grame de paste sau 350 de grame de paste. Da, păi ca să-ți mai rămână de paste. Un pic de paste și apoi să faci, nu știu, o plăcintă cu brânză. Un potpuriu de paste. Dar adică ăsta e un lucru pe care poți să-l faci înainte să pleci la cumpărături pentru... Să te gândești pentru ce cumperi. Da, meal planning. O să pun o bulină. O să pun o bulină, ce era să zici. Pentru că de multe ori avem suficient de multe lucruri în casă. Una dintre poveștile simpatice de la abonați este că am șeruit formularul pe care îl folosesc eu ca să țin socoteala la ce am în casă și o tipă a scris că i-a luat câteva ore să-l completeze cu tot ce aveau în toate dulapurile și în frigider și în congelator și a dat seama că au mâncare pentru 3 săptămâni. Da, așa e. Dar cumva, pentru că luăm aceste decizii... Tu știi ce ai în congelator? Da. Ești unul dintre oamenii. Da, eu nu știu ce am în congelator. Da, Dar mai am și surprize uneori. Mă uit în congelator cam o dată la 2 săptămâni, pentru că încerc să nu țin foarte mult mâncarea, chiar dacă e congelată și știu că ține. Și odată cam la 2 săptămâni mă uit în congelator să văd de aia, pe astea le-am văzut des. Hai să le folosim. Da. Pentru că nu... Deci avem tendința asta să băgăm acolo. Da, ochii care nu se văd se uită. Eu chiar am nevoie să văd lucruri pentru că altfel
Sunt foarte uimită că le-am. Frigiderele alea șmecherele, știi? De poți să vezi înăuntru. Da. Prăjiere așa. Nu e nada. Îl ciocănești și se aprinde. Da, tot mi-ar folosi. Dacă nu ești congelator așa. Da, Mamă, ce de mâncare am! Da, eu umblu destul de des în ele pentru că țin și nuci și tot ce este din categoria asta, pentru că nu râncezesc dacă le țin congelator. Sunt o grămadă de lucruri acolo la care umblu des, inclusiv gheață și așa mai departe, și atunci mă mai uit și asta mai este această bucată de somon, trebuie să fac ceva cu asta. Eu am cel puțin 5 pungi de stoc. Și stoc, acum. da. Deci acum, dacă deschidem congelatorul, 5 pungi de stoc sunt acolo. Sigur. Da. Și supe congelate pe care nu le-am mai mâncat. Am mâncat de 2 ori, n-am mâncat după aia și când a treia zi când mi-am dat seama că this is not gonna end well pentru această supă, am pus, de mai multe ori am făcut asta, am pus în pungi de 500 de mililitri și le-am băgat în congelator. Da. It's a thing, adică se poate și mai ales așa poți să variezi supele. Da. Pentru că nu poți să faci o supulică mică. Nu prea poți să faci o supă de 2 porții, pentru că nu ți iese supă, adică și mai ales ceai. Și nici nu-ți vine să mănânci o săptămână întreagă de fiecare dată aceea supă. Eu chiar nu pot. Adică nici mie nu mi iese, de 3 ori maxim păcate. Este maxim. Și așa o împarți, nu e idee rea. Da, I'm gonna do that. Da. Nu-l facem asta. Da, dar după aia trebuie să te aduci aminte că este în congelator și să o mănânci, pentru că... După aia e doar în congelator și atât. Da, ocupă spațiu. Ce alte lucruri mai faci money-wise? Ce să zic? Păi, de exemplu, legat de găină. Dacă tot Alex, o să vorbească despre carne foarte mult. Eu tot timpul vorbesc despre carne foarte mult. Decât să îți cumperi puiul pe care îl cumperi de unde l-ai cumpăra, separat, adică pulpe inferioare, pulpe superioare, piept și așa. Fileuri de piept am văzut că poți să iei direct filetat pieptul, așa, subțire. Asta e nasol, pentru că pieptul filetat foarte subțire se face în aproximativ 30 de secunde pe fiecare parte și lumea îl gătește câte 3 minute pe fiecare parte și iese o talpă de piept excelentă. Formă de talpă, da. Poți să cumperi un pui întreg sau 2 pui întregi sau 3 pui întregi, depinde de cât de mare e household-ul tău, adică câți oameni stau la masă. Te apuci, îl despici, e mega simplu să despici un pui, sunt 1 miliard de filmulețe pe YouTube, dacă poți să facem și noi un filmuleț să vedeți cum despicăm. Eu doar cu cuțitul și uite așa. Și îl despici, faci pulpe, faci inferioare, superioare, aripi, spate, piept, oasele se fac stoc și restul le împarți, gătești cu ele, le bagi la congelator, faci orice, adică, dar o să vezi, dacă faci chestia asta odată, o să-ți dai seama că ești mult mai bine financiar decât dacă le-ai cumpăra separat. Și ce mai fac eu ca să economisesc bani este să cumpăr carne, evident, pentru felul de mâncare pe care îl fac. Adică nu o să cumpăr niciodată vită Angus ca să fac un gulaș. Nu. Și nu o să cumpăr niciodată carne de gulaș ca să fac un steak. Da. Cotletele de berbecuț. Nu le cumpăr niciodată maturate pentru că sunt dublu ca preț. Iau cotlete de berbecuț, le pun sare pe ele din belșug, le pun la frigider minim 48 de ore cu prosoape de bucătărie de hârtie deasupra. Am grijă să le schimb din când în când de vreo 2-3 ori pe zi. În 2 zile ai niște cotlete de berbecuț pe care mai pui un pic de piper, le pui pe grătar și ies excelente. Și n-ai dat 150 de lei pe kilo. Nu, exact. Da. Aici facem diferența. Da, și tot în zona asta că lucrul care contează, pe care oamenii nu cred că îl știu și l-am învățat și eu târziu când am început să mă preocup de
pe ce mi se duc banii, este că există un preț pe kilogram care este altul decât prețul pe produsul finit. Unitatea în sine, da. Că găsești, de exemplu, nu știu, tot ziceam, fileurile de piept de pui, care e probabil una dintre cele mai procesate, cele mai lucrate chestii pe care le poți cumpăra dintr-un pui, versus un pui întreg și dacă te uiți pe prețul pe kilogram, diferența este colosală. E enormă. Pentru că plătești pentru convenience, că cineva a desfăcut acel piept de pui, a dezosat puiul, a tăiat felile la subțirel. Deci se numește preț pe lene. Da, convenience se spune, ca să nu fim judgmental. Dar cu puțin timp alocat acestui proces, sunt șanse foarte mari să economisești bani dacă le cumperi într-o variantă cât mai puțin... Absolut, și la legume e același lucru. Adică dacă mănânci legume de sezon, cu siguranță o să le găsești mai ieftine și infinit mai bune decât dacă nu le-ai cumpăra în sezon. Roșiile, de exemplu, sunt cel mai simplu exemplu. E cel mai evident exemplu, da. Dar și fructele de pădure la fel, care în sezon sunt în niște prețuri ok și iarna le găsești doar direct mai ales că sunt foarte perisabile. Da. Și... Da. Mie îmi place să le congelez și pe astea. Eu nu prea fac prăjituri și de-aia nu congelez. Da, tu n-ai preocupări din asta, dar eu mă gândesc mereu, știi, mie îmi trebuie smeură pentru anumite prăjituri, îmi trebuie mure, îmi trebuie afine pentru muffins și așa mai departe și prefer să cumpăr vara când sunt în sezon, să le pun pe o tavă, pe o hârtie de copt într-un singur strat și îngheață în 2-3 ore, că ele sunt foarte mici și apoi le iei și le pui într-o pungă și nici n-au înghețat ca să le faci doar smoothie. Da, și chiar și aia, nu vrei să bagi în blender o bucățoaie mare de gheață. Absolut. Și sunt foarte... O halcă de gheață. Da, se păstrează foarte bine, trebuie să scoți cât mai mult din aerul care este în pungă ca să nu facă frostbite, că asta este un risc. Am mai încercat și varianta în care l-am congelat într-o caserolă de plastic sau congelat destul de bine și alea, dar din nou problema asta cu aerul în congelator este că duce la degradarea mai rapidă a produsului și sunt produse foarte, foarte delicate. Iar roșii, știu că ți-e place să faci conserve, adică tu... Da, bine, eu ca și tine avem avantajul de a avea un loc la țară unde să facem lucrul ăsta. Nu mă văd făcând haos aici, în studioul nostru, făcând borcane de suc de roșii sau de roșii cuburi sau așa. Dar, da, fac asta și cu vinetele la fel. Ori coc vinete, ori cumpăr roșii atunci când sunt în sezon și fix atunci când sunt foarte, foarte coapte le găsești la un preț mult mai bun decât oricând altcândva. Le iei, cumperi o cantitate, 20 de kilograme de roșii, faci din ele, ai suc toată iarna. Eu nu mă arunc la suc și la de-astea pentru că mi-e frică de chestii de conservat. Am crescut cu aceste sticle de suc de roșii care explodau pe tavan până în tavan din bucătărie. Băi, nu mi s-a întâmplat niciodată, să știi, niciodată. Acum știu că există și niște din astea substanțe care ajută, dar sunt și moduri mai eficiente să faci asta. Noi suntem pe aspirină. Așa, aspirină, da. Aia e tot ce punem. Aspirină, fier din nou după ce a fost sigilat la benmariu și gata. Dar dacă ratezi chestia asta, fermentează destul de ușor. Mie, în schimb, îmi place să fac din roșii cherry, mai ales pentru că nu prea adică, te cam plictisești să tai roșii cherry să le pui în salată și îmi rămân foarte multe și în general sunt gustoase. Roșiile cherry au mult mai mult gust decât roșiile mari. Le pun la cuptor cu verdețuri aromate, adică cimbru și busuioc de obicei și rozmarin, cimbru și busuioc și foarte mult usturoi, sare, piper și ulei de măsline și le las să se coacă cam 40-50 de minute până când s-a dus mare parte din zeamă și apoi le pun în punguțe de 500 de grame la cuptor. La congelator. Și apoi când vreau să fac un sos pentru shakshuka, de exemplu, sau când vreau să fac un dip, dacă scoți o pungă din asta și o lași să se dezghețe peste noapte în frigider, într-o sită sau într-un tifon, cum ai face cu un iaurt, de exemplu, scurs sau ca să faci brânzică din asta pentru copii, cum se cheamă, brânză calcică. Așa? Același principiu, îl lași să se deschete, toată zeama în ea se scurge, așa e bună în sine, dar ce rămâne este o esență de roșii și usturoi pe care poți să o bagi în blender sau să o mărunțești la cuțit, nici nu trebuie să fie ca un pateu, adică poate să fie așa mai chunky, mai pui puțin usturoi proaspăt, puțin,
Și este, bun. da, și este gustul verii în decembrie și nu E un fel te-a de costat sos nimic. de saramură fără ardei iute copt. Da, deci asta e că un nu... dip extraordinar. Da, e ceva ce nu poți să cumperi, sincer, decât dacă te duci și dai foarte, foarte mulți bani pe niște roșii importate din Spania care ar avea gust. Și tot n-ar avea gustul pe care l-au... Nu, și n-are sens să faci cu niște roșii scumpe un dip. Da, pe când așa sunt roșii pe care oricum le aveai în casă, pe care le-ai cumpărat când erau foarte ok ca preț și astea sunt lucruri care mie mi se pare că te ajută de-a lungul, te ajută să ai un boost de gust. Boost de gust. Să punem o chestie. Boost de gust. Așa. Care evident că lipsește iarna, pentru că nu ai cum să ai asta nu ai legumele astea foarte juicy de vară. Și ai nevoie, știi, să poți să faci lucrurile gustoase, să fie bune când le mănânci, că asta e cel mai important lucru până la urmă, știi? Da. Știu că tu faci ture șapezi, refurbish, faci refurbish la eu fac friptură. refurbish la foarte multe lucruri, dar fac friptură de porc în principiu, pentru că friptura la cuptor de obicei este de porc. Da. Și fac o friptură la cuptor de porc și ca să nu mâncăm același lucru în fiecare zi, în prima zi mâncăm friptură de porc la cuptor, în a doua zi putem să mâncăm pulled pork din aceeași friptură de porc, pentru că o iau, o mai fierb un pic în, nu toată, doar o bucată, o tai așa, o pun la fiert în niște bere neagră, care îi dă aroma aia și caramelul de la pulled pork. Și după aia poți să faci niște sandwich-uri cu pulled pork fake, așa. A treia zi mai mănânci niște friptură la cuptor, că deja ai uitat că ai mâncat pulled pork. Și da. Și după aia îți mai rămân câteva feliuțe, le tai bucăți, le tragi un pic la tigaie, faci un gyros cu repede, faci un sos tzatziki și e un gyros extraordinar. Și e doar o friptură de porc. Știu că faci și tu asta cu pui. Da, eu sunt cu puiul. Alex face așa niște când aude de pui, că nu-mi place. Mie îmi place foarte mult puiul și îmi place, de exemplu, să cumpăr. Îmi place, dar nu mor după el, trebuie să recunosc. Nu e alegerea lui. Mie mi se pare că e cea mai versatilă carne. Și iau, de exemplu, un pui bun, un de la mai galben, ca să zic așa. Într-adevăr, este și o diferență de gust. Sper încă nu este vopsit. Asta e. Pe care îl fac la cuptor. Și după ce s-a răcit puțin, îl desfac. Îl dezosesc complet și carnea aia o pun într-o caserolă, că ține foarte bine, 5-7 zile, a ținut și mai mult. Și din bucățile alea de carne, care sunt practic un pulled chicken, exact. că sunt franjuri de carne de diferite bucăți. Și apropo, oasele alea care au rămas, alea intră la stoc. Întotdeauna asta. Exact. Dacă nu avem 5 pungi de stoc. E the gift that keeps on giving. Deci dacă nu ai 5 pungi de supă în congelator, n-ai congelator. Exact. Nu știu, practic de ce mai avea congelator, sincer. Da. Și fac o grămadă de lucruri, că merge alături cu, adică pui 2 bucăți mai mari din pieptul ăla din piept sau din pulpa aia, cu o garnitură proaspătă, da? Cu un piure făcut atunci sau cu niște orez fiert sau cu ce altceva îți place ție. Și cu un sos și cu niște legume și ai un fel de mâncare. Sau e o parte din bucățele de carne, le dai cu un sos teriyaki, îmi place mie, sau sweet sour, nu știu cum se cheamă, sosul ăsta asiatice care sunt și puțin dulci, că schimbă complet profilul de gust. Le tragi la tigaie, pui niște semințe de susan și apoi le mănânci cu o altă garnitură. Orice vrei tu. Orice vrei tu. Sau îți faci sandwich-uri cu el. Pui în niște lipii cu legume proaspete, cu o salată de bază. Shawarma! Și ai shawarma. Nici n-am mai menționat cartofi prăjiți. Mie nu-mi place cu cartofi prăjiți shawarma. Deci îmi pare că e și un pui făcut la cuptor de tine, mai ales dacă îl faci și cu o lămâie și după aia o storci deasupra așa coaptă. Are un gust foarte bun. Și apoi poți să faci fritata cu ea, poți să faci o omletă cu carne și poți să faci sandwich-uri, care e probabil lucrul cel mai des pe care
faci. Niște cașcaval topit și exact, poți face un melt, un chicken melt. Exact, da, niște felii subțiri de pui și cu cașcaval. Da, bagi la air fryer și mănânci. Chiar, adică poți să mănânci o săptămână 2 persoane într-un pui și să mănânci de fiecare dată altceva și e cu siguranță mult mai rentabil financiar. E o bucată de carne de calitate mai bună la un preț mult mai bun decât dacă ai luat separat fiecare astea bucată. Absolut, absolut. Da, mie asta mi se pare și tot pornind de la ideea asta că e un lucru pe care am încercat să-l popularizez în newsletter și mi s-a părut că mulți oameni au avut așa revelații, este că poți să faci celebrele Buddha Bowls. Dacă ai niște carne gătită, poți să o faci într-un fel sau în 2 feluri, cum vrei, cum ziceam că poți să mai pui cu teriyaki, îți faci o bază care este orez sau quinoa sau ce-ți place ție să fie baza acestui bol, orez zicem mai simplu, și apoi pui alături niște legume pe care le-ai tras de tigaie ca să termini nu știu câte pungi începute pe care le aveai în congelator. Da, și asta se întâmplă. Da? Apoi poți să pui niște legume proaspete dacă vrei, nu știu, niște ceapă verde tăiată subțire, ceva care să aducă puțină aciditate, un sos care poți fi orice sos vrei tu și ai azi un fel de mâncare, mâine alt fel de mâncare, care nici măcar nu seamănă. Nu seamănă, că pui 3 legume, carne și sos cu baza astăzi și alte 3 legume și așa mai departe. Și toate astea, într-un final, te ajută să îți golești și congelatorul de chestii începute, pentru că nu prea poți să faci din 200 de grame de varză de Bruxelles un fel de mâncare pentru 4 persoane. Și să mănânci divers și să-ți aduci toate legumele de care... Și să faci și economie, că ăsta e subiectul. Și să faci economie, că, din nou, nu îi rosești, nu ții în bancă niște bani până când, mici. Da, până când nu le mai poți folosi, știi? Asta mi se par niște lucruri, necesită planificare, necesită puțină planificare, dar nu e extraordinară, deci nu e ceva. Eu nu sunt cel mai bun planificator, recunosc, dar chestiile astea nu mi se par așa de un efort fantastic. Da. Te obișnuiești, dacă reușești să faci asta o dată de 2 ori, după aia te obișnuiești fără absolut niciun efort. Deja sunt in the back of your mind, așa. Exact. Și întorcându-ne ce ziceam și la început de dacă știi ce ai în cămară și în frigider și în congelator, este... Știi, e primul pas ca să nu mai arunci mâncare, ca să nu descoperi că ai dat a 3-a pungă de orez, deși mai aveai 2 începute. Mie mi se întâmplă, să știți. Adică să nu vă imaginați că suntem perfecți în organizarea noastră de mâncare. Eu testând multe rețete, gătind cu poftă, pentru că sunt foarte curioasă cum este un lucru sau altul, am foarte multe lucruri începute. Normal. Și mai mult decât m-am obișnuit. Da, și mai ales că sunt rețetele cu o pungă de paste de 400 de grame și rețetele de 300 de grame. Da, nu mai zic că sunt... da. Cred că știm cu toții suficiente lucruri pe care le putem face cu 100 de grame de fusilii și cu 50 de grame de orechetei și cu... dacă le aduni, s-ar putea să poți să faci o plăcintă cu brânză din aia coaptă, cum ne făceau când eram mici. Al fornă, da, cum ne făceau când eram mici, așa. Cu zahăr sau fără, mie îmi place fără. Și mie îmi place fără, nu... Da. Am mâncat recent o plăcintă de, exact genul ăsta, de budincă, de fapt, budincă de paste cu 3 feluri de brânze. S-a bătut lumea 3 resturi de brânză. Exact asta sunt 3 sigură. resturi de paste, 3 resturi de brânză, iese... Deci exact asta sunt sigură că era în acel restaurant. Au zis cum putem să economisim, ce putem să facem cu resturile astea. Normal. Și adică nu văd de ce ne-ar împiedica să facem asta acasă. Da. Da, adică știu, tot intervievând oameni din zona asta de delivery, am auzit povestea că sunt oameni care în fiecare seară își comandă nu mâncare gătită, ci ingredientele ca să-și gătească acasă și nu pot să mă gândesc decât că rămân fără dubiu cu foarte multe lucruri neterminate. Da. Că nu există un pachet de mozzarella fix cu câte mozzarella trebuie. Cu siguranță. Da. Și atunci, dacă începem cu ce este la noi în frigider, ce ar trebui să terminăm mai întâi, ăsta e primul lucru spre a fi sustenabil financiar. Și mai ales mâncare cumpărată. Gândește-te înainte să cumperi, cumpără cât îți trebuie și din când în când fă un potpuriu de lucruri care ți-au rămas. Da, asta cu potpuriu cred că este ajută. Sau, chemi oameni la tine și faci multe chestii mici.
Și uite așa mai... Mai elimini, mai scos de acolo. Pac. Mai elimini, da. Da. În ideea asta, putem să le spunem oamenilor că din tot haosul ăsta de idei pe care l-am prezentat noi aici, dacă se abonează la newsletter, o să le dăm și niște rețete. Da. Și nu doar rețete, și ideile astea puse într-o ordine coerentă și mai ales vrem să vedem dacă voi aveți alte idei, pentru că noi suntem foarte curioși, nu credem că suntem atotștiutori. Plus că am vorbit despre lucrurile pe care chiar le facem noi. Știm că există și alte metode de a economisi. Sunt, oameni care cumpără în bulk jumătate de porc sau jumătate de vacă sau, nu știu, care e puțin extrem așa. El mai face chestia asta. Dar sunt oameni care au tot felul de soluții foarte bune testate, care s-au dovedit că îi ajută în viața de zi cu zi. Știu că și la newsletter lumea mai scrie și mai povestește lucrurile astea. Dacă aveți lucruri să ne împărtășiți și celorlalți, să le împărtășiți și cu ceilalți oameni care se uită la podcast. Suntem foarte curioși, chiar am vrea să le știm. Suntem foarte curioși și putem să le includem apoi în următoarea ediție. Uite ce alte sfaturi bune am primit de la oamenii care ne urmăresc. Că important este ca aceste informații să ajungă la toată lumea, exact. Care are nevoie de ele. Deci asta e podcastul nostru de revenire cu sfaturi despre cum să nu mai cheltuim banii aia pe mâncare. Pe economie. Și să mâncăm bine. Suntem pe economie. Și în această notă optimistă ne vedem la următorul episod. În curând.